My name is Margarita. În românește asta vine de la Margheala. Scuzați, eu vorbesc foarte prost românește, sunt plecată de foarte multă vreme, de tu săptămâna sunt plecată din România și nu mai știu foarte bine să vorbesc românește. I love you. Acum eu locuiesc la Honolulu și vorbesc numai Honolula. I love you. In Honolulu se spune Lulu, Lulu. Și I love you very much. Vă iubesc foarte mult. Lulu, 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 Lulu. Am venit special aici la dumneavoastră, de peste asta apa mare cu mult pește înghețat, cum se spune, cocean. Oh, excuse me, ocean. Am venit de peste ocean ca să particip la emisiunea Surprize, Surprize, unde trebuie să mă întâlnesc cu Alexandru Arșinel, cu care nu m-am văzut de foarte multă vreme, de tu săptămâna. Nu adevărat că la România toți guriști, ăsta, soliștii, cântau în englezește. Nu, a apărut foarte multe formațiune de la grupa mică, care este super dezvoltat și au un repertoar foarte educativ. De exemplu, am auzit un cântec interesant împotriva alcoolismului. Vă prezentăm grupa Genius! Sunt două fătuce care dau sfaturi la, asta cum se spune românește, la fecioare, la fete, cum se comportă. Asta este o grupă foarte frumoasă, grupa Andre. Liberă la mare, sau puțin la soare, lei un prim pe nisipul fierbinte, nu mai sunt o poată cu minte. Liberă la mare, sau puțin la soare, am fost invitată și la mult festival de muzică românească în limba cântată, în limba engleză. Da, și la noi acolo, peste ocean, peste ocean în America, guriște, cum se spune la asta care cântă singură?
Solești, ok, solești, și în America le place foarte mult să cânte cântece românești. Așa cum la dumneavoastră, soliștii, place să cântă cântece englezești, la cântăreți americani, la toți le place foarte mult să cânte cântece românești. Dar nu asta schimbă imaginea de la România în străinătate. Celălalt cântec care aduce turiști mulți străini pe întregul și frumosul nostru litoral. Ok, ascultați! La mare! Băiat, bam, bam, fa, bam, tot ce vreau să mă distrez. Câși de multă luni încoace, doar la fete mă gândesc.